găsit, dragii mei. Astăzi m-am gândit să fiu un pic romantic. Am pus și aici o lumânare, nu știu dacă se vede. E o lumânare cu ceară roz și nu se simte mirosul, dar miroase foarte frumos. Dar subiectul nu este unul romantic, e unul care ne frământă, pe mine mai ales, cum se îmbracă femeile însărcinate. În joburi în care vrei și poți, slavă Domnului, să ajungi la serviciu și în 9 luni, trebuie să ajungi cumva îmbrăcată, eu știu, office sau cu niște haine în care să te simți bine. E foarte important să găsești haine cu care să te simți bine. Din păcate, în România sunt puține magazinele din care să-ți poți cumpăra haine de femeie însărcinată. Și nu mă refer la salopetă sau rochi largi, colanți și haine de casă. Nu, mă refer la niște haine decente în care să poți ieși un sacou, o roche, o berchetă de pantaloni. Hai să zic că asta cu pantaloni o mai poți găsi pe undeva pe aici, pe acolo sunt magazine destul de des întâlnite pe care le cunoașteți și voi, în care mai găsim pantaloni. De ce oare nu găsim haine pentru femei? Sunt foarte multe femei care merg la serviciu până în ultimul trimestru, până chiar în ultima lună de sarcină. De ce? Pentru că pot, se simt bine și merg, funcționează gândirea la fel de bine, creierul la cote maxime, să spunem, și trebuie să ajungă acolo, pur și simplu nu pot să-și lase jobul deoparte și să ia o pauză, deși unele și-ar dori, să spunem așa, unele nu. Unde am putea, ce am putea să facem? Să ne croim niște haine singură, să mergem în străinătate, să ne comandăm de pe net. Vă spun sincer că am intrat și pe net, nu sunt cine știe ce site-uri în care să-ți poți comanda. Plus că burtica e în continuă creștere și nu prea îți poți găsi. Adică trebuie, eu cred că ar trebui să existe totuși niște firme de specialitate care să se ocupe cu fabricarea și designul unor astfel de haine, ca să ne simțim și noi bine, că ne place să ne îmbrăcăm colorat, să ne simțim, frumoase, chiar și atunci când suntem însărcinate. Nu, e o etapă frumoasă din viața unei femei în care, să spunem așa, chiar dacă ne ocupăm mai puțin de imaginea noastră, suntem mult mai sensibile la complimente și la cum arătăm. Hai să nu mai lungim vorba, aștept sfaturile voastre. Dacă voi știți astfel de magazine, cu nerăbdare vreau să aflu care sunt soluțiile și care sunt experiențele voastre cu privire la acest subiect. Ne revedem mâine cu alte subiecte, sper eu, interesante. Nu uitați, învățăm unii de la ceilalți!